Reamintesc, este amânat întrucât campioana participă la o super întrecere, UEFA Futsal Cup, un turneu de Liga Campionilor, unde evoluția harghitenilor a fost foarte bună. Vom vorbi însă ceva mai târziu. Acțiunea celor de la Timișoara și este foarte bine blocat brazilianul Neto în momentul în care a dorit să șuteze. S-a interpus perfect Marius Mozic. Ceva mai devreme reșițenii au avut o nouă ocazie prin Florin Bărcean. Balonul însă a trecut departe de poarta lui Cristian Popa. Din nou construiesc cu migală cei de la Timișoara. Este o lovitură de la colțul terenului. Între timp s-au mai schimbat și jucători. L-am văzut pe Alexandru Crăciun la Reșițeni, sârbul Senad Aslani la Poli Timișoara. Este o linie cu doi stranieri. Să vedem dacă va intra cel de-al doilea brazilian al Timișoarei, Andrei Luis de Oliveira. El poartă tricoul cu numărul 11. Cea de-a doua lovitură de la colțul terenului pentru timișoreni. Acesta este Senad Aslani, iar cel care bate cornerul, brazilianul Neto. Aslani. Bun șutul, bun. Va urma din nou lovitura de la colțul terenului, iar Alin Găină, portarul celor de la Reșița, a intuit bine direcția acelui balon. L-a trimis în afara terenului de joc pentru mai mare siguranță. La cornerul se bate de pe cealaltă parte. Foarte mulți jucători accidentați la Reșițeni, 3 care nu au putut face deplasarea. La Timișoara, Cătălina Vrudan este indisponibil, iar Alexandru Ardelean suspendat. Excelent voleu! Și este golul Timișoarei după o schemă care a curs perfect. Miroslav Nicolin reușește să scrie în minutul 6. Iată-l pe Alin Găină, cel mai simpatic jucător al Reșiței. Foarte frumoasă schema. Balonul l-a surprins pe Alin Găină. Și este 1-0 pentru gazde. O reluare din prima. Plasament modest al celor de la Reșița la acea lovitură de la colțul terenului. 1-0. Jocul place. Va urma cu siguranță replica celor de la Reșița. Masați în jumătatea de teren a gazdelor. Obțin doar aruncarea de la margine, doar repunerea de la margine. Florin Bărcean. Greșeala lui Marius Mălăin, contraatacul celor de la Timișoara și este un faul bun și probabil vom vedea cartonașul galben. Da, este cartonașul galben pe care îl vede Alexandru Crăciun. O intervenție peste limita regulamentului asupra lui Neto. Neto l-a driblat scurt, revedem. Neto trecuse și de Bârcean, un fault într-adevăr tare. Oricum, Alexandru Crăciun ar fi trebuit să-i spună să-l pună doamnei Albon, chiar dacă a încasat un avertisment. Andrei Luis de Oliveira în preajma balonului. Cei doi brazilieni ai timișorenilor se află în teren. O schemă au dorit cei de la Timișoara, însă foarte bine au distrus acea fază. Reșițenii contraatac, însă deocamdată nu sunt în joc, cel puțin în aceste momente. Am intrat în minutul 6. Alexandru Crăciun, cel care a primit primul avertisment al acestei partide. Pasele nu funcționează deocamdată așa cum și-ar dori probabil antrenorul Carol Burgu. Băieții săi greșesc mingi simple, ușoare, nefiind marcați. Probabil că vor mai trebui câteva minute, Cătălin, pentru a se încălzi, dacă putem spune așa. Au luat destul de tare cei de la Timișoara. Da, de regulă reșițenii contează pe acest șeptar. Florin Bârcean este cel mai tehnic jucător, unul dintre cei mai buni din campionatul trecut. Evident, Marius Mălăin este și el jucător de bază, la fel ca Marius Mozic. Subțirimea lotului, să vedem dacă le va permite reșițenilor să evolueze corect până în finalul jocului. Este un contraatac al timișorenilor și o ratare mare după o pasă bună a lui Andrei Luis Oliveira spre Senad Aslani. Senad Aslani s-a lovit destul de rău la spate, poate vom revedea. Aceasta este faza, a alunecat Aslani